Să nu uiți să luăm armeni. Se vedem că dimineața eu n-am activitate. Uiți să la școală dimineața, mă. Păcat. Chiar păcat. Ai început și cu Power Diamond, da, bro, am început și eu, că vreau o dată mintiu ăla. Stai, Cornel. Eu am scos 30, așa puțin, bro? Am scos 3.24 sau 3.30. Sau 3.20, nu știu. Sau am scos și eu tot atâta, nu știu. Ce-aș vrea? Bine, bro, tu ce faci? Salut, Spock. Bă, la modul scria 30, nu 90. Nici nu sunt încălzit. Abia intrai pe joc. Dar încercam, nu e nimic.
3, 11, bro. Simplistoare 335, știu. Eu nici n-am scăpat pe asta decât de 4 ori. Salut, Sibico. Salut, Lăp prea lăv. Uite și eu acolo de un like, băieți. Mersi mult. Apreciez. Tu ți-ai făcut ăla cu suportă clitter? Nu, mi l-a făcut Robinet.
Salut, Sebi. Da, vreau și un TX. Salut. Și nu uitați tu acolo de un like, mersi mult. Am 5 abonați de seară până acum, bravo.
să mă de abonare. Mersi mult pentru subscribe ce am pe house. Ce slabule, bine slabule tu ce faci? No, de parcă tu ești gras sau cum. De fapt stai că tu ești gras. Hai că ești. Ma. Da. Tare. Haide că iar îmi zici de Black Friday. Mamă, cum joc! Iarăși încă una! Asta e de 30 secunde, ești slab la Fortnite. Astăzi da, știu. Trebuie să mă antrenez după, nu știu dacă mai joc normale. Dar cred că mă bag la un solo squad. Și faci grasul, hai că ești slab, hai că nu ești slab, hai că gras, hai că nu ești. În fiecare zi, știu. Și așa, în fiecare lună. Mă bag tine la un 200 car, nu știu. Opa! Record nou, 316. Hai că record nou. Pe ziua de azi poate. Deci trebuie 335 și eu făcut 316. Înseamnă că sunt bun rău de pe jocul ăsta.
făcut 4-12 la harta asta. Da, bro, că recordul e de 3.35. Tot asta ai o folosești. Vorbește română, psiho. Că nu te înțeleg. Psiho, cred că tu ești Lil, nu? Ce? Stai, bă, că vin sticker, aia intră mici. Să-l rărești. Eu le-am făcut capul de meu când zice hai să-mi bag în hai să-mi bag în barul si revelăm pe shop. Are după o dată cu shop, știi? Ești cu abonații? Nu știu, dacă vreți voi juca și cu abonații. Dar gen să ne strângem 10-15 persoane pe live. Să facem și noi 20 de like-uri. Deci tu un share acolo, mulțumesc, dacă vreți să joc cu abonații. Că joc până la ora 11. La 11 nu mai joc. Mai joc de seara, la până pe la... Pe la 7. Ce e roșu și se învârte. Nu știu ce e, bro. Întrebarea e ce e galben și se învârte. Am dat pe grăpuri, nice. Mă duc să învăț berebe. Spor. Păi ce lag îmi face, futus morții lag. Bebeluș într-un blender, bă, tu ești handicapat. Cio. Stai în lobby. Bro, vreau și să mă întâlnim la squad. Hai, intră, dar vezi că nu vorbim. Că n-am chef de vorba. Hai, de intro odată, că nu stau după tine 100 de ani. Mersi. Mulțumesc.
Hai că scriu la mate dacă e. Hai bro, Gigele, intră, mate. Hai că bag 2 squad. Doamne, că-i bag un match de red, bro. Băi, dar nu mai vreau Florin Salan, dă și mie altceva. Ce să mai găsesc pe aici? Altă manea. Lasă-mă că e bun și rup caviarul. Ce am zis aici? Bă, dar am săturat de ăștia, hai să dăm mai jos, atâta e. Nice. Atunci alt. Asta. Ai rebelion, poți să-mi dai puncte la arena. Te rog, că nu pot să trec de 3. Cum? Dacă poți să-mi dai un sfat, am să trec de 3 milioane. Joci la turneul ăla. Squad Hype Night. Am jucat la Friday și am făcut. Păi trebuie să joci la Hype Night dacă vrei, că eu am luat 2 sau 4% la Hype Night. Adică am luat 6000 de puncte. Cum? Poți să iei puncte de pe ăla. Da. Sau rebe joc eu cu tine, nu știu bro. Da, joci. Următorul match. Cui ce cu bug? Băi. Bă, dați-mi o melodie să bag. Da, le-ai descărcat că nici n-am squad și... Aia e, scauți. Păi am avut pentru un timp de... Și după... n-am început să Oh, Gia. Ia uite aici, Zendaya. Ok. Yeah. N-am nevoie. Facă ne-i acolo dacă e. Ți-am dat-o. Ia, vrei bump-ul? Ok. Mâinile în gheață, și cu acel brand, sunt urmărit de trend, fuga de
E la ăsta. Și cu târfaia, seamănă cu Zendaya. Faci tot începe ploaia, dacă vrei nu ești harda. Și ghe și pe garda, fac deja rulată. Vin cu pușca aia. Teoric a murit. Nimic. Numai că mai joc un meci. După mă bag la solo squad. Am cumpărat crosa de golf cu un Sunderland. Ai rebeliu. Mersi. M-ai ajutat atunci. Uiți, băgam ea și codul ANS să vă arătă rebelion pe shop. M-ai ajutat atunci să fac 1000 de puncte. Eu? Hai, bagă repede squad, cu un meci joc atât. You gotta be perfect. Salut, bro, salut. Sin, Ce faci, bro? Sin City wasn't made for you. Angels like you. Sin City wasn't made for you. Angels like you. Well, you know it. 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 Bă, dar Sibicu, mi se pare că seamănă cu cineva și nu știu cu cine. Până la urmă unde merg? Știgă, sufăr și nu din cauza ei. Și ce loc crezi ca să te așa de... Cum? Te chinui gen să ieși alea 60 de puncte la Heisman. Normal, bro, am stat, am jucat pe endgame. Și am făcut în 5 meciuri pe 114. Că 5 m-am certat cu squad-ul. Și am făcut 0 puncte în 5 meciuri. Avem play. Nu știu. Știgă.
6 grenade sunt acum. Uai. Degeaba că avem și eu 6 în spate. Păcat că se cara. De fapt, da, mai bine. Că la turnul nu o să mai fiu spamat așa de mult. Dacă primesc 3 oameni câte 9 grenade sau 4 oameni numai 9 grenade, fiecare... De fapt, fiecare având câte 9 grenade, e normal să mor. Când mor spama aia cu 20 de grenade... Aha, ți-am dat fake. Seamănă. Viu azi la școală. Nu, că mă dai. Hai că da. Păi dacă nu vii, stau mai Rexana, mai zic eu ceva cu scuzele. Păi și cine te mai care pe Fortnite-ul? Păi da, asta zic tu măcar. E bine, eu azi n-am școală, că a fost hepatita. Cum? E dezinfecție la mine, că a fost hepatita în școală. Ah, Au goni, mă, au șobolană. Nu mă, era unul care seamănă la fel ca limba rosană și eu era. Semna cu Zendaya. Câte minute ai scos la Paul 2 minute sau minute de bani? 3, 24 parcă am făcut. Deci luăm pa, încă unul. Bătut. Îl bați? Ăștia nu cred că știau nici să se miște. Bă, rebel, Ce vrei, mă? Îi dădea revive. vezi că iau Mintex de la Simple G. Gratis. Bravo. De la cine? De la 1. Te la un prieten. Rachete, vă rog. Mersi. Seamănă cu Zendaya. Bolt albastru. Crit hacker ai rachete. 6. Dacă găsiți un pump sau un fix calverte, vă rog. Și dacă nu vă trebuie. Ai rebelion, ce shotgun ai? Pam verde. Îl doresc?
Nu, ține-l. Aveți player? Mm. Holy shit. Medkit ăla e salvarea mea. Te descurci? Vai de cap meu, coaie, mă băt ultimul slab, coaie! Doamnes! Uite, coaie, cine mă omoară pe mine! Vai de capul meu, cum joc! Și de seara în tuneu! Ți-i de joc prost. Salut, Rockstarile. Hai, uite cum joc! Aoleu, cine mă bate? Am 3 mega. Că-i dau 24 în cap cu shotgun-ul. Și el în 220. Eu când joc cu tactical îl dau 20 în cap. Și ei când joacă dau câte 200-220. Deci ca o pump epic. Hai, mă, nu te mai da mare, du-te odată și ia-mi cardul. Uite că pierd cardul din cauza ta. Îl ajuți tu pe al tău? Nu îl ajuți, că degeaba Am îl văzut, ajuți. am văzut. Păi, ce slab în meciul ăsta și eu sunt ultima paletă. Îți las med dacă vrei. Am bandaj, am bandaj. Ok. Am dat reboot aici? Îți dau. Că-ți dai medkit-ul până acolo. Da. A, pula, că cine mă bate. Degeaba mă joc jocul ăsta, că e de toate paletele. Da, cred că mori. Câte secunde mai ai? 4. A, nu mor, nu mor. Aoleu, uite-te la reboot, man. Aoleu, ce-am lucky cu aia.
Ajungi 3. Da, ajung cu mai. Ok. Va, pula cu ei. Te aștept. Ia vezi mă, streetule, merge reboot Venom acum. Stai, oi. Uite-te în stânga, vezi tu pe pomul ăla. La checkpoint-ul ăla, bro. Da. Nu merge. Roșu. Dar nu se face mă și La ăla. jumătate. Aoleu, du-te, fugi, fugi. Fugi că mori în zonă. Nu mai sta. Dă-i drept că mai sunt 10 secunde și zona aici. Săracon, da. Eu zic să rămâi aici, nu te bate cu ei. Bă, mate, nu mai ai altă scăpare, bă, dacă nu poți să-mi dai reboot. Ai, GG. N-am unde. A, GG, mergi. Fac booster. Da, GG. Nu mai joc normale. Hai că nu mai joc normale, îmi bag la 1v1. Hai, oi, să te bat. Nu mă bag la 1v1 cu unii de pe IT asta. Hai, p-a lăsat. Spor la meciuri. Salut, de meciuri. IT, uite-l aici. 1v1 box fight DM me. Hello. Hello, bro. Do you hear me? Ești prost? Nu răspunde. Mie ori eu 5 de timp. Bă, de asta nu vorbește, mă. E cu 2000 subs, no. Da. Mamă, ce mă bugă, mă, asta, nu cunosc. Das vai una, Rona.
bada bum bada bem bada. That was the wrong map. Go back. Put another map. Nice. How many earnings do you have? Sau Dragoș, nu te știu că dau like băieți. Nu vreau change the team. Dă două astea, sta repede. Bă, de ăsta e prost, mă. O mai paletă, bă. Ah, gata, schimbă-te-mă. Băi, sunt așa acolo, dă un like. Facem noi 30 like-uri așa de dimineață frumoasă. Mersi mult, apreciez. Băi, eu nu vorbeam deloc, mă. Da, te mai știu, bro. Nu știu dacă m-ați auzit, dar pe ok. Uite și eu acolo de un like dacă n-ați dat. Bro, eu tot uit mereu că trebuie să schimb muzica. Sorry. Ce? I'm here. Bun, gata. Hai să ne așteptăm serios acum. Păi da, chiar lui mereu. Aoleu, ce fac pare eu astăzi.
Pe ce paletă sunt astea, să-mi trag pe mine, dar nu. Uite ce n-am, uite-te n-am. Dar nu... Băi, cu ce? Ce sunt așa paletă? Că nu mai suport, mă joc de o oră fix. Și nici să editez nu știu. Ce-i cu mine? Uite, na. Uite, na, cu na. Mamă, mă joc ca... Mă joc ca ultimul slab. Pot să vin și eu la box fight. Nu, bro, că mai stau decât 14 minute maxim. Sau 10 minute. Mai joc ăsta 3 runde și am ieșit și eu, după nu mai joc nicio. Scuze, bro. O să joc cu tine data viitoare. Na, cu că... Joc mai urât decât toți proștii! Cu ei nu mai suport. Uită-te cum joc! Și mă joc de o oră, nu mă joc de 2 minute. Doamne, mă bate slabul ăsta. Uite, un edit nu pot să dau, uite! Păi... Mă bate slab ăsta, îmi dă cu jocul în cap cu aia. Na, clar. Ai mă, ăsta tot o boabă. Na, cu aia, na. Na, ca să vezi tu cum mă joc eu, na. Ăsta vrea să-mi dea pickaxe, de-aia l omor. Că dacă nu voia să-mi dea pickaxe, îmi dădea cu jocul în cap iarăși. Nu mă mai joc Fortnite. Nu mai că mă las, uite ce e, mam. Și cum editez mai urât decât Best Norris. Măcar ăla nu se joacă Fortnite 120 de ore. Eu mă joc Fortnite, dar degeaba. Na. Și acum a fost paletă. A fost chiar o jignire. Nu, bro, dar pe bune, Best Norris măcar nu se joacă Fortnite cât mă joc eu. Eu la cât mă joc ar trebui să joc destul de bine la cât mă joc în fiecare zi.
eu îmi fac timp și pentru Fortnite în fiecare seară, măcar o oră, două. Măcar Besnori săracul de el nu se joacă Fortnite, omul se joacă altceva. Sau omul n-are timp, poate că mai e și cu liceul. E, mai joacă și paletă. E normal, depinde și cât joci acum. Și ăsta îmi dă cu mie cu jocul în cap. Nu vezi, un dedit nu pot să dau. Și lui de joc. Numai cu e. E joc din sezonul 8 și mulți zic că sunt overpower. Da, asta zic. Depinde și de cât joci. Hai măcar o rundă. Nu bro, că să-mi dai cu joc în cap. Dacă paleta asta îmi dă cu joc în cap. Și tu cred că joci și bine. Și atâta timp cât asta îmi dă cu joc în cap. E clar că tu... Uite-te și tu, na. Comentezi. Ma. Nu mai joc. Păi aia zic, te joci 6 pătre 6 și 9 ore și pe rupi. Uite la mine. Eu mă joc 3 ore maxim pe zi. Maxim. Nici nu cred că prin 3 ore. Dar totuși mă joc. Uite cum dau editurile, na. Nu mă joc cu aia. Ăsta îmi dă cu jocul în cap, mai rău decât Raica, mă. Bro, uite-te cum joc. Eu înainte jucam și solo direct gen. Băi, frate. Uite-l cum joacă pe ăsta. Uite cum joacă, mă. Mamă, mă rupe ăsta, îmi dă cu joc în cap. Bă, dar ăsta joacă-te pe controller, mă, că numai 120, numai 200 îmi dă în cap. Ah. Da, ia, mă. Măcar omul meu editează mai repede decât mine pe controller. E dat easy replays degeaba, bro. Omul meu îmi dă cu joc în cap. Are și ținta bună, dar editează și mai repede decât mine. Nu, mai că vezi? Numai la cap îmi dă. Oh! Nu mai. Îmi dă pickaxe. Mamă, ce noroc pe mine. Eu sunt champion de CV2 sub 140 pe am nu dau. Tu! Eu ia uite că dau. Doar mai 20. Bine, rar când închid 200, 106, 110, uite. Și acum prin 98. Rar mai mie și mie editurile ăștia. Mai dau și 23. Păi aia zic, Fortnite e Fortnite. Bro, dai pump epic până la urmă. Cu ăsta ar trebui să dai peste 68 mereu sau 69, na, că spui cifră de aia blană. Uite cum uite bun.
Nu mai. Îmi lua și ăla de jos, bă! Bă, pe ăla îl pusei primul, cât ping are omul meu? Cât ping are omul meu? Cât mai ții live? Nu știu, 2-3 minute maxim. Mai dau o rundă cu ăsta și gata, am ieșit și... This is the last round, bro. Nu, băieți, închiși o că el dă 200 în cap futus, mă, stai pe ase controller. Playerul vieții. Sheton. Ia uzi-l. Sheton. Mamă, dacă m-am jucat și eu 2-3 ore pe zi! Când mai faci? Nu știu, bro, cum mai fac. Dacă vrei, dăm și offline, gen fără live. Când am timp dimineața, ar veni când și începe orele pe la 1. Acum le încep la 12, da? Aia e. Sau seara, rar. Seara pot să joc vinerea de la 5. Salut, poate. Seara pot vinerea de la 5, sâmbătă mai pot să mai fac. Mergi la școală? Da, nu-mi plac și plec. La 12 trebuie să fiu la școală. Ai școală? Da, ai școală. Nu uiți. Și eu live-ul. Ne auzim data viitoare. S-ar putea că să ne auzim vineri seara, pe la 5. Bine, uiți. Nu ai timp de nimic, știu. Baftă, baftă, uiți.